Dragi brânceni, astăzi este o zi cu o simbolistică profundă în care celebrăm 107 ani de la Marele Bătălii din Primul Război Mondial, recordate pe aceste pământuri încărcate de istorie ale Francei, dar și sfânta sărbătoare de schimbare la fața Domnului nostru Iisus Hristos. Bătălia de la Mărășești, desfășurată între 6 și 19 august 1917, a reprezentat cea mai importantă victorie a armatei române în timpul Marelui Război. Ne aflăm la mausoleul eroilor din Focșani pentru a onora memoria eroilor care au luptat pe aceste meleaguri. Astăzi vă îndemn să ne aplicăm frunțile în memoria eroilor care își dorm somnul de vece în mausoleile din Vrancea, pentru că ei au scris cu sângele lor o pagină din istoria noastră în Primul Război Mondial și ne-au redat demnitatea de a exista ca națiune. Se depune coroană de flori din partea Consiliului Județean Vrancea.